Bine am găsit la un nou episod. De data aceasta avem o aplicație care ne dă skin-uri. Și nu știu, am selectat niște skin-uri așa care mi-au plăcut, care să le aleg. Și habar n-am ce skin. Mai precis. Deci lăsați în comentariu care dintre aceste skin-uri v-ar plăcea. Și voi selecta eu câteva care nu o să mai îmi placă. Sigur, ăsta îmi place cu ăsta, dar ăsta se potrivește la numele meu nou. La Captain. Am o aplicație care fac conturi premium de telefon pentru ca să merg. Captain. Și ăsta îl voi folosi pentru mob creeper. Nu, creeper strălucitor sau cea de genul. Lanterna creeper. Și hai să vă arăt repede. Că mi l-am schimbat din ăla în ăsta. Oh. Ce? Nu contează, dar nu știu de ce nu merge. Bine, voi reveni când merge problema. Pentru că drăguț. Stați mă că trebuie să intru cu Block Lancer Pro. Mai precis. Și uitați, bă, dar nu merge în locul ăsta. Da. Nu știu ce are. Bine, voi vedea eu ce are. Ce-l voi schimba. Dar momentan nu merită să mi schimb și să mi fac premium. Cum să se numește? Elegant. Creeper. Și gata. Cum a scris? Elegant Creeper, nu. Elegant Creeper. Cred că... Da. Nu știu, voi reveni. Bine, pa lume.